Țesăturile eu le-am descoperit de când eram copil. Țesea mama și bineînțeles că avea nevoie de ajutor. Prima dată la ajutoarele pe care puteam să le dau mai mici, l-a făcut țevi, l-a finisat fețe de masă, l-a înnodat fire, l-a pus etichete și așa mai departe. Până la urmă nu s-ar fi putut dacă nu învățam să țes. Și din curiozitate, cum e copilul, din joacă, până la urmă am început să țes bine. Și uite așa, am reluat războiul de țesut de la mama, încet cu un război, acum am ajuns la 10 și încet am plecat în țară la târguri și văzând că se cere, clienții îmi cereau una alta și automat am fost deschisă tot timpul să fac ceva nou. Am început cu țesătura rips, pe urmă la costume populare, țesute în casă. Am mers pe țesut. Costumul popular, ce înseamnă el? Ie, șoarțe, bete. Țesăturile care le făceam până la acel moment, să zic, era lână, bumbac, in, cânepă și tot mergând prin târguri, să zic că am observat, nu știu, nu pot să vă zic exact cum, dar am observat că nu sunt produse din Borangic. Și atunci mi-a căzut în mână și o revistă din care am citit ceva despre viermii de mătase și mergeam undeva cu soțul meu cu mașina, mi-aduc aminte, și chiar îi spuneam, uite ce am găsit aici, ce articol am citit. Hai să creștem viermi de mătase. A fost o chestie de moment. E adevărat că de la acel moment până în momentul în care noi ne-am apucat să creștem cu adevărat, au mai trecut câțiva ani, că toate treburile se fac atunci când le vine timp. După cum știți, creșterea viermilor de mătase are legătură cu Borangicul, deci ei produc prețiosul fir de Borangic, adică, sau mai bine zis, mătasea naturală românească, îi spunem noi. Da. Și mai important, făcută la Stoienești. Ne-am apucat să creștem viermi de mătase acum 10 ani. Creșterea viermilor de mătase, să știți că nu este o treabă ușoară. Are și riscuri, nu poți să muncești și să te trezești la sfârșitul perioadei, că nu este randamentul la care te-ai fi așteptat, cum scrie la carte. Când am început creșterea, nu am avut sămânță și am luat-o de la Institutul de la București, care au fost deschiși, ne-au dat spre creștere, chiar, să zic așa, să înțelegeți, înviați, deci nu ne-au mai dat ouă, ne-au ajutat. Asta a fost un pas important, că noi fiind începători, poate nu ne-am fi descurcat și ne-au dat în prima lor vârstă, foarte micuți. Perioada de creștere este o lună de zile, hrăniți cum trebuie, într-o lună de zile ei trebuie să ajungă la gogoașă. Pe urmă, gogoașa îi trebuie câteva zile să se întărească firul, după aceea se recoltează, se ia de scame, se usucă, să nu iasă fluturele, pentru că la marame nouă ne trebuie firul întreg. Dacă ar ieși fluturele, el rupe și nu mai are continuitate. Se usucă și pe urmă începe filarea. Se filează, se pun gogoșile în apă fiartă, cu o măturică, cum multă lume știe și multe informații eu le-am mai obținut în târguri, când diferite persoane se opreau. Uite, gogoși de mătase, ți-aduci aminte cum făcea bunica? Uite așa, cu o măturică le punea în apă și așa, sau trăgea firul și îl punea pe un ziar unde avea pus mălai. Niște chestii importante pe care eu nu aveam de unde să le știu, că și asta am învățat-o tot practicând. Se face firul, să vă zic, pentru scosul firului, la fel n-am mai găsit pe aici cine să mă învețe și cum arată o mașină de filat, pentru că este important de știut că pe vremuri exista o femeie sau două în sat sau la nivelul comunei care filau. Toate femeile creșteau, dar nu fila fiecare. La muzeul de la Severin
când am fost acolo cu târg, m-am dus și am vizitat în muzeu și acolo am văzut mașină de filat. Au fost drăguși cei de acolo, doamna de la muzeu, și mi-au dat niște poze din diferite unghiuri a acelei mașini. Eu cu pozele m-am dus la meseriaș și mi-a refăcut după ea. E adevărat că este manuală pentru vremurile de acum, ia timp foarte mult ca să filez, nu mi-e ușor, dar deocamdată astea sunt posibilitățile. Noi creștem 20-30 de grame, am crescut și 40 de grame de larve, deci cam pentru 40 de grame avem spațiu suficient acum. Inițial nu, dar am reușit să ne facem o încăpere. Ceea ce pentru cine mai știe de pe vremuri este foarte mult. Pe vremuri se creșteau 5 grame de o familie, 10 grame. 10 grame bănuiesc cine chiar avea o casă mare, boierească, care să aibă spațiu. 40 de grame este destul de mult. Am făcut rafturi supraetajate ca să putem să folosim spațiu și pe înălțime. Trebuie ajuns să se crească, să zic, 100 de grame de larve, să poți să ai fir, să zic, suficient. Dar pentru noi, cum am pornit încet, cu un război de țesut, pe urmă 2, pe urmă acum suntem la 3 pe borangic, nu ne ajunge firul, să zic. Eu m-am gândit atunci să fac și altă țesătură. Combinație din bumbac, fir de borangic filat și trebuie să vă mai spun că mai facem un fir de borangic tors. Din gogoșile din care ies fluturii sau sunt de o altă calitate care nu corespund pentru filare, noi le fierbem, pe urmă le scarmănăm mama soacră, ne de mult ajutor. Facem un fir tors pe care îl folosesc ca efect în țesăturile astea pe care eu le-am gândit. Ne aflăm în atelierul de țesut, în care avem 6 războaie din cele 10 de care vă povesteam. Aceste războaie, dintre aceste 3 sunt cu borangic, unul este pe bumbac pânză de casă și 2 pe țesătură rips. Cele 3 războaie de borangic, pe unul facem ii, pe unul marame și pe unul ștergare. Lângă mine doamna face maramele cu o tehnică de țesere diferit de cele de ii, alese cu mâna. Iile se fac cu ițișoare. La maramă firul de borangic este filat. El este de diferite finețuri. Pentru o maramă mai fină este mai subțire, pentru una mai puțin fină este mai gros. Cât se lucrează la o maramă depinde de modelul pe care îl punem pe ea. Poate fi și 2 zile, poate fi și o săptămână, poate fi și o lună. Vă spuneam că țesutul este, să zic așa, ultima fază important este urzit, năvădit, pusul pe război și abia la urmă țesut. Eu sunt acum și mai în tot timpul sunt șefă la urzit. La năvădit mă ajută fetele că nu pot singură și în câte un război de țesut când este urgență și așa. Și ce-mi doresc să cos o ie de borangic, să ajungem la cusut. Ne-am implicat într-un proiect, pot să zic că dumnealor au venit spre noi, căutând oameni care fac lucruri aparte și care mai folosesc războiul de țesut, o fundație care au fost deschiși și ei au gândit spre ajutorul nostru un proiect în care să fie cuprinsă creșterea viermilor de mătase, un atelier mai spațios. Eu îmi doresc în continuare cât mai multe persoane să redescopere boranjicul, persoane care să aprecieze fibra și faptul că sunt fibrele naturale și că sunt și țesute manual, că este o mare diferență între un produs țesut manual și unul făcut de fabrică. Și ce mai îmi doresc din suflet și așa să reușim să facem acest atelier, că atunci când, cum au venit vara asta, au început să vină vizitatori și așa, să putem să-i
primim într-un spațiu civilizat, adecvat pentru ceea ce facem.